Poate a dat așteptare. Bună seara și bine v-am găsit. Da, mă. Bună seara. Eu nu prea știu cu astea, cu virtualul. Nu-i nimic, tată, nu-i nimic. Învățăm acum. Dacă n-am auzit de box, sunt în măsură să vorbesc. Da, vă rog. Vă rog, vorbiți acum, mă dați afară. Păi nu, că nu vă pricepeți dumneavoastră Asta cu normal, tehnologia. când intri într-o casă trebuie să dai bună seara. Asta e Soluția, vă rugăm. Când intră în casă de familie, dacă vorbești de box, Dați-mă, uite pe Cornel, pe scutare, uite aici, ia, dați care dă. unde și mie, dacă știi de box, Hai că ies eu, hai că ies eu. Bagă pe Cornel aici. Bagă-mă pe băiatul aici. Vă salut, băieți, cu respect. Că salutăm și noi. Sărbători fericite, sărbători fericite la Doamne toată ajută, la lumea. fel, la fel. Mulțumim la fel. Băi, băieți, în seara asta cred că l-ați auzit pe Băcăoanu, pe băiatul ăsta cu live-ul care l-a făcut pe acolo și alt. Așa, în mare pe care noi eram pe live-ul nostru și erau pe altă parte și nu... Da, mai așa trei. ți-am... Gână Mai meu, fi și o lumea pe aici. fratele meu, am și eu o vorbă pentru tine, am și eu o provocare. Vreau să... Eu nu sunt sportiv de performanță, fac și eu de câțiva ani, în 2011-2012, nu-i problemă. Vreau să fac și eu un meci cu tine, Gânănău, chiar dacă pierd cu cineva capabil și cu meciuri în picioare. Chiar vreau să văd și eu ce pot, Ca să faci, bravo. ca să vadă toată lumea că am sânge în instalație și mă ține glezna. Da, frumos, bravo. Așa Respect pentru tine, Gânănău, știu câte meciuri ai, că ai peste 100 și ceva de meciuri. Vreau să mă măsor și eu, vreau să văd și eu ce pot, ai înțeles? Și vreau să facem 6 reprize. Dacă le duc, nu le duc. Respect, Cornele, te respect, să apreciez deci să nu crezi că, și... să nu crezi că din cauza că e vreo dușmănie sau ceva. Vreau să facem meciul ăsta după ce se termin cu Ptolea, de-abia mai am și eu timp să-mi fac și o puțină condiție fizică. Înțelegi? Cornele, mă bucur pentru nebunia ta. Știi destul de bine că eu am provocat și eu mai departe la rândul meu, dar vorbesc fetele. Asta este. Frățiorul meu, știi? Uite, că tot să spun și eu, să înțeleagă și băieții ăștia. Deci pun și eu o întrebare. Ce aș avea eu de câștigat dacă îl bat pe Băcăoanu? Una la mână. Are 50 de ani. Doi la mână. Are câteva pierderi în oraș la el. Urâte, care le știu eu. Da? 3 la mână nu e nici în oraș la el. E mutat în alt oraș. Deci n-am cum să mă bat cu unul care e din alt oraș. Da? 4 la mână, el i-a dedicat de victoria lui Papuc. Papuc e cu băieții ăștia care sunt eu în discuție 2 ani de zile, care n-a putut să mă bată 2 ani de zile. Și el s-a băgat unde nu trebuie. Ăsta e tot deranjul. Iar eu vreau să dovedesc la toată lumea că mă bat cu unul care el l-a refuzat, că a zis că el s-a certat cu tine și l-a înjurat, de-aia nu se bate cu tine. Uite, eu mă bat cu tine. Am înjurat eu? Niciodată n-am jurat Nu, asta Am e înjurat eu? e o scuză de-a lui, că nu vrea să intre acolo. Înțelegi? Și de asta vreau să am făcut discuția asta, să nu crezi că e ceva la mijloc. Te respect, am prieten comun cu tine, ai înțeles? Ai fost și la gală, m-ai salutat, ai fost acolo. Așa, vreau să văd și eu. Și dacă pierd, pe bune, mă mândresc. Deci mă mândresc dacă pierd. Deci nu, că nu mă bat cu unul din stradă, mă bat cu unul care are... Aici la nivel, când era Usic la zi, la amatori, te-ai bătut acolo. Deci nu pierd dacă pierd, mă mândresc, crede-mă, nu-mi pare rău. Înțelegi? Cornele, cu siguranță se va întâmpla asta, mă bucur pentru intervenția ta, să știi că Nu ca să vadă răspunsul meu este da oricând, cu toată lumea sunt de acord să fac. Hai să terminăm cu Neatolea, să terminăm meciul cu Neatolea și cu siguranță se va întâmpla treaba asta. De-abia am și eu timp să mă pregătesc un pic mai bine, să-mi fac și o condiție mai multă, că vreau să fac 6 reprize. Bravo, ești foarte bine. Dar tu știi care e chestia? Păi și ce s-a zis domnul Cătălin? Ce a zis acolo? A refuzat sau nu înțeles? Sau cum? Nu, Cătălin a început să se irite. Eu i-am spus, băi băiatule, m-am băgat în centurile tale de la Iași. Păi nu, domnule, dar tu ce cauți în discuția asta aici? Păi, să vede că ești aruncat în față. Că ce, domnule, băi, fetițo, băi, nu mai vorbi urât. Ai o vârstă. Oamenii la 51 de ani nu stă pe TikTok, stă cu nepoții în brațe. Nu se ceartă pe TikTok. Tu mă provoci pe mine ca să-ți vorbesc prost și la urmă pronunți de poliție. Exact cum ai făcut cu toată lumea. Nu e frumos din partea ta. Ai înțeles?
te bagi în niște discuții și niște certuri care nu poți să le duci. Și după aia ajungi la poliție. Înțelegi? Și a zis că nu vrea cu tine, că l-ai înjurat. Uite, eu vreau cu tine, că am simțit eu că e motârcă de tine și eu vreau cu tine. Înțelegi? Și aici ce crezi? Aici nu e... Mă ține glezna. Și aici nici nu e vorba de bani, că ei tot întregi... Nu trebuie niciun ban, nu trebuie niciun ban. Asta am vrut să zic, e de apreciat că nu s-a discutat Ne batem în galul la Pera, nimic. ne batem în galul la Pera, ne batem la băieții ăștia, la Nicola, la Craiova, că e băiat extraordinar cu caracter. Nu ne batem în Eric Șef, că nu facem... Nu trebuia să iei frate meu acolo, să le ridici la ipu, că le-ai dat valoare. Înțelegi? Deci ne batem în gălile astea două. Da, mă, că n-ai văzut că nu era singur acolo, nu trebuia să-i vorbească toți la trei, care n-au făcut toți de sport. N-au făcut toți de sport. Și-a făcut un cerc de 3-4, care zicea unul hau, toți după el, hau. Unul hau, ai văzut că nu lasă doamna să vorbească. Uite, să n-a doamna pe tablă ce să spună. Da, tu ai și alte kilograme, e și kilogramele mele, ai și 1,81, 1,82, eu am 1,86, 1,87, suntem aproape de kilograme. E bine. Da, Cornele, cu drag să va întâmpla asta. Vreau să învăț și eu, măcar că am ceva de învățat de la tine. De la ce să învăț? Aici e vorba de sportivește, nu e nici de nicio... Înțelege, acolo am ce învăța, frățiorul meu, acolo are două combinații toate. Ai înțeles, l-am pus pe Silviu Streniu la 1,91 să dea combinațiile lui Băcăoanu și are 50 de meciuri, nici nu mă atinge ăla. Adică, adică nu iese. Adică știe Silviu destul de bine, că e ciocănar, are 50 de meciuri, profesionist și el. Mi-a zis, cum să te atingă ăla la 1,70 dacă nu te iau eu la 1,90? Cum să te atingă ăla? Înțelegi? Și vreau să mă încerc cu tine, vreau să vedem, să văd și eu ce pot. Aia e. Ce mai pot să câștigi? Curajul contează foarte mult, frățiorul meu. Înțelegi? E bine că boxezi un campion, foarte bine. N-am cum să stau să mă bat cu cineva aruncat în față la 50 ceva de ani care n-are nimic de pierdut. Adică eu, dacă, de exemplu, dacă pierde, îl doare în cur. L-am bătut pe Scuțarul care n-a putut să-l bată Bucureștiul, Bărbuleștiul, Borăneștiul și încă vreo 500 de țigani n-a putut să-l bată, l-am bătut eu, de la Iași, de la mutat la Brașov. Barem dacă mă bate un campion de box care are 200 de metri. Întind mâna să rămână pentru masă. Și cu asta basta. Deci îmi crește inima, pe bune. Pentru mine e câștig și dacă pierd. Crede-mă ce spun, dacă termin în picioare 6 reprize, pentru mine am câștigat, chiar dacă pierd. Corect, ești apreciat atunci. Respect, frate, respect. Înțelegi? Vedem ce este. De-abia aștept să turezi succes în meciul cu Tolea. Ai înțeles? Mulțumesc, Cornel, să fii sănătos. Să nu te accidentezi, să nu fie vreo accidentare pe la mână sau alea și alea și în vară facem într-una din galele astea două. Ori la Nicola, ori la Pera. Da. Cu drag facem cum mai fie. Bine, până atunci o să mai dureze, că tocmai meciul ăsta e în mai. Cu Neatolea. Următoarea în vară, iunie, iulie... Când o ține maestru Pera sau pe unde vrea să... Următoarea va să ține măcar vașcoiul vostru. Următoarea gală din mai... Da, mă, face ăsta Nicola la Craiova, poate îmi dă Dumnezeu și face undeva frumos și aia e. Bravo, Doamne ajută. Sper că nu te-am deranjat, că nu vreau să te gândești la vreo ceva. Să fii sănătos, Cornele, Doamne ajută. Nu pentru tine, îți dai seama, la câte meciuri ai, pentru tine... An nou fericit și când mai vrei sau mai poți să intri cu drag, să mai o intervenție, ceva aici, să mai vorbești cu noi cu drag. La mulți ani vă doresc la toată lumea, multă sănătate. Doamne ajută. La fel și sănătate, Doamne ajută. Ne auzim cu bine. Să fii sănătos, numai bine. O seară frumoasă, Doamne ajută. Să trăiți. Bă, mă, frate, să mă urăm frumos prea... Uite, vezi? O provocare frumoasă. Asta înseamnă să fii frate, a intrat sportivește, nu... Vezi, mă, ce tu pe... Vrei să facem un meci, facem. Dar ai auzit ce vorbă frumoasă a zis? Chiar dacă pierd în fața unei campioni. Păi și Nena Cătălin ce-a făcut? Păi, frățioare, ce am zis eu mai devreme? Bă, pentru ei ar fi cu număr veracular ăștia care s-au promis să mulțumească lui Dumnezeu. Doamna Nicoleta, să trăi, Nena Cătăline. Înțelegi? El ți-a pus pe mut, el crede că... Pune-l tu, Bobo, dă-l gata. Ți-aduce aminte că și Tolea la fel a zis. Tolea, când te-a întrebat pe tine că